blond acum 3 ani, cam așa. Și pentru clipul acesta am decis, cel puțin pentru clipul acesta, să nu am denume și să joc un personaj. Și nu o să fiu mereu brunetă. Acum depinde cumva și de gusturile oamenilor și ce se iubește, ca să zic așa. Сполучені Штати Америки та Німеччина в першу чергу. І тому розмова про мир це така дипломатична рамка, яка не означає, що Україна Wow, când am auzit masaj, a zis, fac tot ce trebuie făcut numai să ajung la momentul ăla de masaj. E în altă parte, și anume faptul că mai avem doar 2 rafinării funcționale. Noi vorbim despre 90 de... Atât am la mine, serios. Atât am la mine. 99 Până să ai livrare în 2 luni. Hai să vezi promohit de la Carrefour. Acțiune consistentă de bani pentru realizarea săptămânilor noastre. Ce-ar fi pasul în acest an pentru săpăturile pe care le demarăm la Sancea? Să nu mai spun că primele cercetări le-am făcut la Bineînțeles. Ce te nume? Esențiale Max acționează la nivel celular și accelerează regenerarea fibratorilor esențiale. Moscova va da un răspuns pe măsură la expulzarea unui membru al personalului ambasadei sale din România. Reacția vine direct de la purtătoarea de cuvânt a Ministerului Rus al Afacerilor Externe. Acuzațiile românilor sunt nefondate, iar pretențiile lor nu sunt justificate, a declarat Zaharova pentru agenția TASS. O anunță că legea salarizării nu are șanse să fie adoptată. Ministrul interimar al Sănătății spune că UDMR nu susține proiectul în forma actuală și... Bine, 24-26, a plecat, el s-a întors 24-26, a fost în weekend. Ăsta taie salariile medicilor. Trebuie fabricate exclusiv cu piese din Statele Unite, iar componentele, printre care și semiconductorii, sunt greu de obținut fără acces la piață. Acoperiți de tot că n-a făcut pe toată politica veche. Eu nu glumesc aici. Ăia sunt oameni bătrâni de aur. A dat și aur în comunicat. Doamne, nu e poziția aur. Nu zicea emisora acolo. Ne disociem de așa ceva. Ne desolidarizăm de... Stayed in bed for days on it. Invited press, invited other people like Allen Ginsberg. It's a cheap way to give a wedding gift, just draw it for your spouse. Well, he's a trained artist. He went to art school for 3 years before the Beatles. dovadă palatul telefonului, o societate prosperă. Iuna poate duce, Iuna este numele stadionului pe care noi am jucat să Pentru Lituania 7, numărul 19 e... Cu drag la Alba. Doamne ajută, numai bine. Sănătate multă, mulțumim foarte mult, doamne Elise Extra. The omnivores in Russia's moors and forests know exactly what they're looking for. Sejtes. că lucrurile n-au stat chiar.
1983. Sunt luminat. Somewhere, more often than